Salutare tuturor, eu sunt Teo și bine vă la un nou episod. Astăzi facem o nouă serie din lumea noastră se numește Herobrine. Nu știu, mi-a venit cuvântul ăsta în minte și nu știu, chiar am vrut să pun numele ăsta și da, hai să luăm lemn, ca în orice început de serie de Minecraft, cred, habar. Și dacă vă întrebați de ce nu a mai apărut Build Battle, am avut o problemă cu serverul și de-aia am postat acest video. Și azi cred că o să apară și o promovare, cred doar, de fapt nu o să apară. Pentru că am uitat că am o problemă și de-aia. Deci ăsta o să fie ultimul episod, cred, pe ziua de azi. Sper să vă placă, să apăsați butonul de like. Da, deci dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de subscribe și de like. M-aș bucura foarte mult să ajungem la 2 like-uri. Ar fi perfect. Așa. Și cred că ne ajunge lemnul ăsta deocamdată. Hai să ne alegem un loc de casă. Bun. Da, e și eu pe unde. Cea mai bună metodă, asta e. Să spargi. Dar dacă ai piatră și cam îți o grămadă să spargi cu mâna, da, mă. A, perfect, în partea aia. În partea aia îmi fac casă. Deci am urcat practic degeaba aici, dar mereu trebuie să se întâmple numai mie chestia asta. Mă rog. Uite aici. Hai să începem. De fapt nu. Ne facem prima oară, uite așa. Facem undă asta. Îl punem aici. Facem câteva de astea. Facem așa. Facem undă asta și... Stai, nu. Facem câteva din astea. Și... cred că e gata. 1, 2, 3. Deocamdată o să pun doar 3. Păi 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Uite, umplem peretele ăsta. Și aici o să las, uite, așa, o gaură de ușă. Uite așa. Bine, uite așa. Așa, așa. Și numai. Așa, încă 2. Să mergem să mai luăm lemn. Uite, ca să nu mai mergem în partea aia, uite, mergem aici. Și episoadele mele o să aibă maxim 11-12 minute, maxim atât, pentru că nu vreau să le fac prea lungi sau prea scurte, dar depinde ce fac în ele. Dar maximul la episoadele mele o să fie 11-12 minute. Cel puțin 30 de secunde, cred. Sau câteva secunde, că facem o chestie. Așa. Și cred că mâine o să apară un vlog cu un challenge. Cred. Avem 20 de bucăți, mai luăm 12 bucăți. Că vreau să fac un stack de 2 și 16 de minute. Așa.
încă 2 bucăți. De fapt, mai luăm doar copacul ăsta întreg. Nu doar 2 bucăți. Uite așa. 3-6 nu-i bai. Cabloul multe. Când trebuie să fie fix. Deci, vezi că mi-am ales un loc bun de casă. Deci, o să facem. O să facem un stec de gază. Gata. Și 20 de din ea. Așa, tum. Așa, să punem și aici. Aici, într-un fel, o să fie intrarea. De fapt, nu într-un fel, o să fie intrarea. Așa. Casa asta vă se pare că e mică, dar nu e deloc mică. Vă asigur de acum. Pentru că asta de aici o să se ducă în partea aia încolo și după o să vină așa, așa și după aia vine se unește cu asta. Nu cred că ați înțeles nimic, dar mă rog. Uite așa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Așa, aici. Așa. Și acum continuăm cu. Știți? O să se ducă cam până pe la balta aia. După aia se duce în partea aici. După aia vine așa ceva gen și se unește cu asta de aici. Deci hai să vă arăt traseul. Deci o să continue cu lemn cam până pe aici. După aia o să vină aici. Și după aia o să se unească cu asta. Acum cred că ați înțeles. Și n-avem pat. Dar mă rog. Hai să ne facem și noi o ușă la casă. Stai. De fapt nu avem. Nu avem cum să ne facem ușă la casă. Facem ăștia de astea. Venim uite aici. Și să luăm puțin dart. Știu că nu vedeți nimic, dar n-am ce să fac. Dar sper că cât de cât se vede. Mă duc să stup groapa asta de aici. Ăla e cumva un creeper. Nu vreau să fac cunoștință cu el. Deloc, chiar deloc. Măcar să bubui acolo. Nu aici la casa mea. Ăla e un schelete. Da. E un schelete. O să revin imediat când o să scap de toți mobii ăștia. Și o să se facă zi. Și am revenit. Deci pur și simplu moștii ăștia i-am ademendit într-o groapă. Și după aia i-am omorât acolo când ei nu puteau să dea în mine pentru că i-am asupat. Și nu mai aveam doar o găurică mică. Și să facem uite așa. Să mai luăm puțin. De asta e măcar o bucată. Știam eu că am pe aici o bucată lipsă. Asta e ca spart-o. Să fac o lopată. Fix una mai aveam. Hop. Lopată. O să desfințez asta mare de aici.
Și la acest video vreau să lăsați niște provocări. Pentru că mine cred că o să apară un videoclip de gaming și 2 de vlog. Cred. Doar că nu vă promit nimic pentru că nu știu cum o să fie. Deci, da. Așa. Așa. Cam asta a fost episodul. Cred că a fost cam plictisitor, dar pentru prima dată nu avem ce să facem. Deci, eu am fost Teo și ne vedem data viitoare, adică mâine. Bye, bye!